Înțeleg în mod clar că eu sunt membru al Bisericii Universale. În biserică există un singur trup. Dacă eu sunt o celulă, atunci harul vine asupra mea, iar dacă eu sunt partea trupului, harul se revarsă asupra întregului trup. De aceea, rugându-mă pentru mine, eu mă rog pentru toți. Cu această înțelegere putem să ne rugăm fără să ne separăm de alții, ci unindu-ne, pentru că noi toți suntem una în Hristos. Trebuie să fim un anumit nivel de cunoaștere al Dumnezeu, iar dacă în acesta nu este, reiese că inima nu are acest sentiment. Maica spune așa, când te rogi pentru copilul tău care încă nu s-a născut, Dumnezeu să-l lumineze, să nască un suflet pentru Dumnezeu. Deodată roagă-te pentru toți care poartă în pântece. Acest lucru nu este atât de dificil. Părintele Paisie Aghioritul dădea tot timpul astfel de exemple. Da, ca să nu meargă autobusul gol, să așează în el cât mai mulți pasageri. În prezent, în oameni s-au adunat foarte multe cunoștințe, din cărți foarte puțin se lucrează în suflet. Dacă se depui efortul asupra ta și cumva să pătrunzi, să înțelegi ceva, e mai simplu să spui că nu se cuvine, gata, e erezie. Este simplu să spui așa, dar cum rămâne cu faptul că inima femeii este frământă? Știți, părinți, sunt foarte multe cazuri când vorbești cu femeile și descoperi că ele au avut să nască acești copii, dar s-a întâmplat ceva, o situație în familie. Dintr-o dată bărbatul a început să bea, este supărare în sufletul femeii și ea, fiind deznădăjduită, neștiind cum să va hrăni copilul și neavând încredere în Dumnezeu, nu își încrede viața lui. Iar astfel de cazuri sunt multe, când nu se încrede în Domnul, ci au încredere doar în sine. Și în această deznădejde femeia omoară cu mâinile medicilor copilul care are deja 12 săptămâni când acest omuleț deja s-a format. Totodată ea deja știa, așa cum mi-a povestit o femeie, unde o să pună pătuțul, unde o să doarmă copilul. Ea deja visa la el, având câțiva copii, ea voia să mai vadă unul. El a primit cu iubire, cu sufletul pe acest copil nenăscut. Și iată că după avortul care s-a întâmplat, această femeie l-a îngropat ca pe un copil viu, fără să se gândească că i-a dat permisiune la ucidere. Nici măcar prin gând nu i-a trecut că ea însăși este ucigașă, probabil îi învinovăța pe soțul bețiv, punea totul pe soartă nenorocită. Totuși, picătura pocăință și picătura durere de mare, mamă, durere de inimă pentru copil nenăscut, dau această stare de pocăință profundă la acest om. Și poate că această femeie o să îndeplinească această pravilă, nu doar formal, dar știu și pentru alte femei care au făcut această pravilă, care spuneau, eu am avut 6 avorturi și am citit toate aceste rugăciuni. Și cum ți-a fost la asta? Mai ușor? Am așa un sentiment de parcă am făcut o treabă, dar inima mea nu s-a mișcat din punctul mort, la fel de împitrită stau în biserică. Adică ea nu a vărsat o lacrimă, niciun fel de oftat, plâns de pocăință nu a ieșit după această pravilă. Pentru că toate acestea vin din sufletul nostru, în biserică nimic nu se va face automat. Ai făcut și ai primit un rezultat, în niciun caz. În Evanghelie Dumnezeu a repetat, după credința voastră o să vă fie vouă. De aceea dacă omul face ceva și crede și nădăjduiește și cere Domnului, atunci desigur rezultatul o să fie mare. Iar dacă credința a slăbit, omul fiind a făcut ceva formal, va primi puțin. Același lucru se întâmplă și cu spovedania. Mulți merg la spovedanie, totuși mulți stareți au descoperit că se apropie cineva la împărtășanie cu păcatele iertate, iar cineva nu le spune. Prin împărtășanie cineva se luminează, cineva se întunecă, se condamnă. Formal pare că toți au făcut totul, dar starea sufletului este diferită. La fel și în acest caz, cu avortul, dacă sufletul într-adevăr doare, atunci toate acțiunile vor avea sens, nu vor fi formale. Ce putem să le spunem femeilor, dar și bărbaților care nu simt pocăință și care găsesc un motiv de dezvinovățire? Spunând că nici nu au considerat acest lucru ca pe o pruncucidere. Noi eram îmbisericiți, ce vin este asupra sufletelor nostru, dacă noi am făcut operație, la fel cum am putea îndepărta o glandă, am îndepărtat și copilul. Ei nici nu simt vina asupra lor. Același lucru, păcatul este păcat, indiferent dacă noi înțelegem sau nu înțelegem. Adevărat este că Dumnezeu a spus că cel care știe voia lui Dumnezeu și nu o împlinește o să fie bătut, iar cel care nu știe și nu o împlinește o să fie bătut mai puțin, dar oricum o să fie bătut. De aceea, chiar dacă nu au știut, nu au înțeles păcatul și pedeapsa ori să fie mari. Desigur, nu este același lucru când un om credincios, cunoscător, creștin ortodox ar face la fel, pentru că acesta ar fi mai strașnic, pentru că orice păcat, chiar și cel mai mic, atunci când se înfăptuiește conștient, devine păcat de moarte. Se transformă deja în impediment pentru mântuire, iar dacă omul nu a știut și după aceea se pocăiește, să se pocăiască trebuie oricum în funcție de apropierea lui de credință. Pocăința trebuie să crească, atunci este o stare normală a sufletului.
Mulți preoți spun că pruncul nu este vinovat, că l-a omorât și că el are de suferit groaznic. Pruncii nu sunt vinovați, dar cel puțin conform cuvântului Domnului, cel nebotezat în numele Tatălui și Fiului și Sfântului Duh nu poate să intre în împărăția cerurilor. Iar în afara împărăției lui Dumnezeu nu are cum să fie ceva bun. Înseamnă că el suferă și de aceea când mama se roagă, atunci desigur rugăciunea ei pentru copii este mai puternică decât orice. Iar mila lui Dumnezeu este fără margini. Deși noi nu putem să afirmăm, putem să credem că Dumnezeu poate să-i facă și pe acești prunci urmași ai împărăției cerurilor. Mila sa nu are margini, de aceea faptul că mama se roagă pentru prunc este corect. Nu degeaba Maica Domnului a dat această pravilă. În caz contrar, nu era nevoie să o dea, iar mai departe, continuarea acestei pravile este rugăciunea zilnică a mamei pentru păcatele sale. Până la sfârșitul vieții trebuie să se roage pentru sine. Totul este logic. Sunt două părți. Ea se roagă după pravilă pentru prunc, apoi continuă să se roage și unii preoți spun că acest păcat, pruncuciderea, este imposibil să fie scos cu ajutorul rugăciunilor și nu se iartă. Astfel, oamenii cad în deznădejde pentru că atunci când eforturile sunt degeaba și mersul la biserică și împărtășirea, se pierde sensul întregii vieți duhovnicești. Vedeți, o astfel de interpretare nu este corectă, pentru că dacă te uiți la canoanele vechi, la regulile de purtare ale creștinilor ortodoxi, atunci o să reiasă că nu numai mirenii nu corespund, ci și aproape toți preoții. Astfel, dacă am acționat strict după canoane, ar reiși că trebuie să închidem bisericile, să gonim toți în ureașii. Și atunci ce o să mai fie? Nu o să mai fie biserică. Eu deja am spus acest lucru. Unde se mulțește păcatul, harul Dumnezeu îl acoperă. De aceea, acum nimeni nu dă epitemii conform strictelor canonului întreg din vechime, pentru că oamenii contemporani nu o să le poată duce. Îndată ce omul abia a început să înțeleagă că are acest păcat, Părintele îi dă o epitemie mai mică să o poată îndeplini. După ce o îndeplinește, sufletul reînvie puțin și începe să înțeleagă mai profund. Omul deja vine și începe să plângă. Atunci se înțelege și se poate da epitemiile mai mari și așa mai departe. Așa fac preoții cu noi. La fel și Domnul, El nu ne pedepsește dintr-o dată. El ne dă timp, așteaptă. Desigur, scopul lui final este ca la sfârșit să se salveze cât mai mulți oameni. De aceea El ne dă ceea ce înainte nu a fost. Uite, de astăzi se spun că în veacurile trecute nu exista pravila Maicii Antonie, deoarece nu era necesitate pentru aceasta, iar acum nu avem de ales. Dacă nu o să ne căim în acest păcat, atunci practic toți o să piară. Rar este vreunul care nu a făcut acest păcat, dar nu poate fi așa încât poporul să dispară. Totuși trebuie să existe o indulgență a Domnului și din nou este spus că unde dorește Domnul se încalcă ordinea. De dragul mântuirii oamenilor, El face acei pași care înainte nu au fost. Este nevoie să explicăm un moment foarte important. Omul care a făcut de multe ori acest păcat îngrozitor îi dă dușmanului omenirii stăpânirea asupra sufletului său, iar acesta începe să-l hărțuiască. Ba o nenorocire, ba alta, ba distruge familie, ba încep să bea bărbații, dar sunt cazuri când și femeile cad în astfel de ispite. Cum se poate explica acest fapt? Absolut așa și este. Cu cât mai mult păcătuim, cu atât mai mult dăm stăpânire diavolului asupra sufletului nostru. Iar stăpânirea aceasta este nemilostivă, crudă, de aceea sunt consecințe de tot felul, consecințe înfricoșătoare. Și dacă au avut loc avorturi și oamenii nu s-au căit pentru ele, atunci în mod firesc copiii care urmează nu au cum să mai aibă viață. La fel și înșiși părinții, toate aceste lucruri sunt înfricoșătoare, dar, repet, pocăința puternică și de durată poate să îndrepte orice păcat. Pentru că este spus de Sfinții Părinți, nu există așa păcat care să depășească mila lui Dumnezeu, dar numai dacă este pocăință. Dar dacă pocăință nu este, atunci noi suportăm. Noi putem vedea cum în lumea înconjurătoare se mulțesc problemele și nenorocirile, toate din cauza lipsei de pocăință. Oamenii păcătuiesc, nu se pocăiesc, păcatul se mulțește și fiecare generație următoare cade în păcate și în scârbi și mai mari. Este spus de stareți, dacă un popor în masă se ocupă cu omorârea copiilor săi, atunci pentru aceasta Dumnezeu o să ia pământul și o să-l dea la acele popoare care nu-și omoară proprii copii. Ceea ce putem vedea noi acum nu este întâmplător a fluxului de emigranți în Rusia. Ei nu se uită că nu știu limba, nu au locuri de muncă, nu au locuințe, totuși cumva trăiesc, nasc.
Copiii lor se întăresc, familiile devin mai mari, iar după ce cresc, devin susținătorii părinților. Dar la noi totul este invers. Noi murim atât la număr cât și duhovnicește, pentru că poporul rus duce lupta cu copiii săi, el îi omoară și nu mai încitează. E bine că noi încă suntem vii cumva, dar pentru această pedeapsă este irevitabilă, pentru că pocăința în masă nu este și nici nu se așteaptă. Odată în biserica Sfântului Mucenic Vlasie, așteptând să treacă timpul dintre slujbe în Vinerea Mare, autorul acestor rânduri, Vyacheslav Medușevski, a avut o conversație cu o femeie simplă la înfățișare de 87 de ani, care se numea Pelagie și care a povestit următoarele. Trăiau ei cu soțul suflet în suflet și au căzut de acord că acela care o să moară primul să înștiințeze pe celălalt cum este lumea de dincolo de mormânt. Într-o zi pe neașteptate, soțul spune, pe mâine o să mor. În ziua următoare, după ce s-a rugat înaintea icoanelor, s-a culcat pe băncuță, încrucișând mâinile pe piept și a dat Duhul lui Dumnezeu. După ceva timp apare în fața soției dragi și o înștiințează că lui este bine, dar ea nu o să poată să meargă acolo din cauza păcatului avortului. A pierdut sufletul ei liniște, se sufoca, se ruga, pocăia, negăsind consolare. În sfârșit, în orașul Voljevsk, lângă Volgograd, preotul dat rugăciunile pentru cei care au făcut avorturi. Când cu o mare pocăință le-a făcut, s-a revărsat pacea în sufletul ei. După aceasta a început să vadă numai vise religioase, neobișnuite luminoase. I-a adus aceste rugăciuni în săptămâna luminată, iar ele s-au dovedit a fi aceleași pe care le dădea Maica. Iată mărturia efectului puternic transformator al dezvăluirii Maicii Antonie din amintirea roabei lui Dumnezeu Ana din Переделкино. Из воспоминаний рабы Божией Анны из Переделкино. După o discuție cu Maică, toată viața mi s-a schimbat și cum aș fi putut să mă trăiesc la fel cum am trăit înainte după o astfel de dezvăluire? Desigur, totul s-a schimbat. A fost greu la început să trăiesc, știind că deja sunt în iad. Cum să trăiesc? Cum să mă rog? Totul trebuie făcut altfel, totul trebuie schimbat în sine. Credeam că nu o să supraviețuiesc momentul, dar se pare că el mi-a fost necesar. Maica știa mai multe. Dovezile incontestabile ale acceptării de către Dumnezeu a rugăciunilor Maicii Antonie reprezintă rudnicia lor spirituală și vitală. Și despre aceasta vor fi mărturiile de mai departe. Visele pentru încurajarea inițială a femeilor în suferință înseamnă înștiințarea despre mila lui Dumnezeu. Cu privire la faptul că este bineplăcut lui Dumnezeu începutul pocăinței. După finalizarea pravilor, roaba lui Dumnezeu, Ana a avut un vis de parcă ar fi fost o temniță, iar în ea o mare imensă de copilași. Copiilor nu le era nici margine, nici sfârșit, printre ei sta născătoarea de Dumnezeu, iar toți copilașii întindeau spre ea mâinile. Ana, cu o lampă sau cu o lumânare, scoate de acolo copiii și prin somn ea a înțeles că pentru copii este necesar să te rogi. Pentru ei pur și simplu nu poți să nu te rogi, ei se tânguie. După moartea Maicii Antonie, Ana, care a mers în Diveevo cu schimonahia Macaria, a văzut la el pravila Maicii. Eu am fost mirată și am întrebat, părinte, de unde aveți această pravilă? El mi-a răspuns nimic, doar a spus cuvânt cu cuvânt că și Maică, neapărat trebuie să ne rugăm. Acolo sunt atâția copii încât este imposibil să nu te rogi.
Să ascultăm comentariile părintelui ortodox, vorbește iereu Andrei Uglov. Православного священника. Говорит иерей Андрей Foarte des trebuie să vorbesc cu femeile, special când vin la spovedanie. Multe dintre ele plâng, se vede ca o stare de deznădejde. Многие из них плачут, сетуют. Видно, что у них состояние отчаяния. Ele spun, Dumnezeu oricum nu o să mă ierte pentru acest păcat, sunt o ucigașă și așa mai departe. Eu vreau să vă spun că să gândește așa, să vorbește așa, reprezintă adevărată hulă împotriva Duhului Sfânt. Dumnezeu este milostiv și Dumnezeu cu siguranță o să ierte dacă omul se căiește în acest păcat. Dacă omul prin faptele sale, prin viața sa, prin străduința sa, prin acțiunile sale încearcă să repare această crimă. Domnul vede inima sa, vede sufletul său și cu siguranță Dumnezeu o să ierte, trebuie doar să te pocăiești. Cum spun Sfinții Părinți, nu există păcat neiertat în afară de păcatul nepocăit. Непрощенного, кроме греха нераскаянного. Ce aș vrea să sfătuiesc femeile care au făcut avort? În primul rând să se roage la Dumnezeu. Doamne, fă ce vrei cu mine, doar să mă mântuiesc. Mai bine în viața aceasta să suferi pentru păcatele mele, pentru desfrânările mele, pentru avorturile mele, pentru vrăjitorie. Acum sunt foarte multe păcate și în special pentru avorturi. Mai bine în această viață să suferi, să duci toate supărările, toate bolile, toate suferințele, doar să te mântuiești în veșnicie. De aceea toate bolile pe care le trimite Domnul, toate suferințele, toate ispitele, trebuie să le duci pe toate cu răbdare și neapărat să-i mulțumești lui Dumnezeu. Doamne, slavă Ți pentru toate, căci eu pe toate este le merit, eu am făcut un păcat îngrozitor, eu am omorât copilașii mei. Doamne, ajută-mă acum, în suferință, în viața aceasta să sufăr, mai bine să duc totul aici. Cel mai important este să nu cazi în deznădejde, pentru că în deznădejde se ascunde hula împotriva Duhului Sfânt. Domnul este milostiv. Domnul primi la sa mare sa iubire, văzând că noi avem neajuns în pocăință, neajuns în credință, neajuns în devotament, trimite boli, scârbe, trimite ispite, pentru că cel puțin prin acestea să ne curețe. De aceea toate acestea trebuie primite ca din mâna Domnului. Ca să mă exprim figurativ, trebuie să trăiești mai liniștit decât apa, să nu te plângi, să nu ai resentimente, să nu te înfurii. Doamne, ferește să o sândești pe cineva. Noi toți suntem tâlhari înaintea Domnului. Ori poate un tâlhar să o sândească pe alt tâlhar? Nu poate, desigur. Doar judecătorul poate să judece. Și cine ne este nou judecător? Prea milostivă Dumnezeu. Așa să te rogi, Doamne, fă ce vrei cu mine, doar să mă mântuiesc. Mă numesc Людмила. Eu vreau să vă povestesc că prin rugăciunile Antoniei, Schimonahii Antonia. Eu mi-am scos prin rugăciune pe cei 4 copii ai mei. Desigur, mi-a visat copiii, aceasta a fost exact cu 10 ani în urmă, când am avut o astfel de situație. În primul rând, până la acea vreme, eu nu am știut că există o astfel de pravilă prin care poți să te rogi pentru copiii tăi. Nici mama nu, la vremea ei nu a spus nimic, nici rudele, slavă al Dumnezeu că există așa Schimonahia Antonia care ne-a arătat cum să procedăm. Atunci când eu m-am rugat pentru copiii mei, eu i-am văzut în vis. Visez un munte uriaș. În acest munte este o cameră mare, mare, unde stă o femeie foarte frumoasă, îmbrăcată toată în alb, cu părul foarte frumos. Și este o masă foarte mare, lângă această masă stau 3 băieți tineri, foarte frumoși. Iar această femeie îmi spune, aceștia sunt copiii tăi, probabil cei pentru care m-am rugat, din câte înțeleg eu. Iar pe a 4-a fetiță a văzut-o fiica mea după ceva timp și care mi-a spus, am avut un vis. Duceam un cărucior, în cărucior era o fetiță mică, iar aceasta îi spune fiicei mele cumva, eu sunt sora ta. După ce mama s-a rugat pentru mine, eu m-am ivit în vis. Eu însumi, după toate aceste rugăciuni, m-am simțit foarte prost. Avem așa o senzație de parcă aș fi născut din nou. Am avut așa ceva. Ce pot să mai spun? Și copiilor mei, eu am o noră și o fiică care are 27 de ani. Le explic tot timpul că nu este voie să faci avorturi. Nici să te protejezi, dar nu știu cum fac, însă știu că până azi ele nu au făcut niciun avort, nici Nora, nici fiica, este păcat de moarte. Eu însă sunt în păcat și nu vreau ca și copiii mei să trăiască în păcat. Deci ele doresc tuturor să citească pravila.
Acum am să povestesc un caz despre rugăciunile pe care le împart ale schimonache Antonie, care s-a rugat pentru prunci. Про схемонахиню Антония, которая обмладят, так маливала Am împărțit la mulți, am auzit multe situații, dar eu însă încă nu credeam. Odată am decis și eu să mă rog pentru prunci. Eu am avut 4 avorturi, dar am să-mi povestesc despre primul avort. Am născut în Moldova și în cămăruța aceea unde am făcut copilașul acela, după ce m-am rugat pentru el, am visat un astfel de vis. Делала этого ребеночка, можно так сказать. Вот. И вот, значит, приснилась мне вот такой сон после того, как я первого ребенка отмолила. În начальnică cameră unde am fost și copilul meu apare un astfel de vis nevis, dar desigur am văzut cu ochii mei toate acestea. Stă o bătrânică, toată negru și mă îngrijește, ba se apropie de sobă, ba vine spre mine. Eu stau pe același pat cu o fetiță de aproximativ 5 ani, așa de micuță. Și această bunicuță se îngrijește de noi, ba prăjește ceva, ba vine lângă noi și uite așa umblă și se îngrijea. Dimineața când m-am trezit, am spus robul Dumnezeu Mihail. Auzi, am visat un vis cu un prunc, cu o fetiță micuță și o bunicuță, toată negru, chiar și pe cap avea ceva negru, ca un fel de glugă. Iar el îmi dă o fotografie a schimonache Antonia și o întoarce îmi spune, această bătrânică. Eu am recunoscut, era schimonache Antonia, niciodată în viața mea nu am văzut-o înainte. Ea, într-adevăr, avea haine de schimnic, avea glugă, iar pe spate erau cenate crucelițe, erau scrise rugăciuni. Iată așa minunea a fost cu mine. După aceea am mai avut astfel de vise cu privire la prunci. Am mai visat o casă de cu 2 etaje, semăna cumva cu o fostă casă a pionierilor sau ceva asemănător. Și din nou era o fetiță mică. Eu de asemenea știu că este fetița mea, jos era o băncuță, iar o bunicuță vindea grafici de păr pentru copii. Această fetiță stătea pe balcon și știam că este a mea, dar nu puteam să mă apropii de ea. Dimineața de vreme m-am trezit și am cumpărat diferite agrafe și am mers și le-am împărțit la fetiță micuță. Eu știu că multe femei care s-au rugat pentru pruncii săi, dacă nu toate, atunci foarte multe, au văzut. Unele au văzut cum copiii mănâncă, altele în alt fel, dar este cert că toate au văzut. Au visat în sens. Acum eu am terminat să mă rog pentru pruncii mei și am început să mă rog pentru mama. Mama mea a avut 6 sau 7 avorturi. Odată când se certa cu tata, a spus, eu de la tine am făcut atâtea avorturi. Nu de mult mi-am amintit despre aceasta și am început să mă rog pentru acești prunci. Deocamdată ei nu mi-apar în vis. Posibil după ce am să termin să mă rog pentru toți, atunci ei să mă apară. Poate, dar nu este obligatoriu, Domnul știe. Și încă ceva, nu numai avorturile, ci și atunci când oamenii se protejează, nimeni nu știe câți copii trebuiau să fie. Da, trebuie să te rogi pentru tot neamul, să te rogi să miluiască Domnul, să mântuiască.